Salut! Bine v-am găsit la un nou episod din jucăm Planche vs Zombie. Se joacă Luca acum. Lucuța. Maicuță cu puță. Maicuță cu puță. Ar dai să nu înjuri. Bine. Dacă înjuri te dau afară. Unde în cur? Ai grijă că l-ați dat cu microfonul. Na, te-ai berit. Dar n-am terminat meciul. Pot eu să joc. Dar după ce termin meciul? Ah, bine. Să ne ziceți voi. Ce mai șmecher joc? Start, acum. Ok, l-am întrebat pe Bubu ceva. Adică pe proprietarul telefonului. Mai ai câtva timp. Adică tu nu cred că ai pus pe stop. Ai oprit. Pe care ai apăsat să pui stop? E perfect. Opa. Na, te-ai dus, Drecu. Oricum, ăsta e cel mai bun zombie. Da, știu. Și ăla, supererou. Știi ceva? Fac Ce? o campare de sus. Stați un pic să mă poziționez. Nu pot urca pe casă. Nu urca pe... Urcă pe dinozaurul ăsta. Da, bă. Na, că v-ați dus, Drecu, că imediat vă bat zombie. De-abia aștept să fie rândul meu. O, bine, level 5. Mamă, ce mi-a dat. Xbox-ul meu Da capul și maneta mea. Și eu sunt aici. Da, tu taci. Da. Mă joc aici. Mă joc aici. Hai mă, trecem cu a. L-am mâncat. Nu băgați în seama ce vorbește ăsta. Nu băgați în seamă ce vorbește Andrei. Bă, dar du-te în portal. De ce? Că trebuie să mergi în portal. Portal. Imediat îl omor. Na, acum te duce direct în zona aia. Hai mă. Acum sunt Spunează. eu. Gata, haideți. Da, hai. Acum eu sunt Nicola. Nene asta. Poți să merge cu spatele. Taci! Joc mai bine decât Luca. Numai... Că eram cu sniper. Dar mai știi, dar trecută că numai capeuri dădeam. Numai Dacă mor undeva în sus și nu mă vede nimeni. Na, când mor acum, că mor repede, când mor, o să-mi schimb caracterul. Dar nu cred că o să mor atât de repede. Că frate, e sniperul. Da, dacă e asta, oricum mor. Ba, nu. Nu. Știu să joc, numai nu cu sniperul. Știu să... Dai să nu... Așa. Nu cred că nu e ăsta. Da, știu ce să zic cu porumbul. Păi, na, Adică mie îmi place mai mult porumbul decât... porumbul e Faină.